facem și vreau să facem. Vreau și la propriul de tabără să avem o zi pe care vrem să ne dăm frumos, vrem să avem câteva gânduri, vrem să avem câteva, nu știu, ce ne Avem câte un mic cadou pentru fiecare echipă care a câștigat, dar totodată nu sunteți toți câștigători. Mi s-a făcut în cască în spate. Ok, în prima zi, adică ieri ne-am jucat steagul, capturează steagul. Mi-a părut rău de David, care îl cheamă, pentru că el s-a numit să-și captureze steagul, dar nu a reușit să-l captureze și s-a făcut piciorul. Dar câștigătorii la capturează steagul este echipa albastră. Popoane albastre! Vine liderul de la albastru! Echipa albastră, hai să ne luăm premiu! Hai dați albastri! Trească familia! Albastri! Pistoale cu apă! Fără apă! Dar nu le folosiți astăzi! Nu e viață! Mai aveai câte un tub, mai aveai.